Ai venit ca o minune în viața noastră, o minune mult dorită și așteptată, o împărăteasă a tot ceea ce noi reprezentăm. Când te-am văzut pentru prima dată, ochii mi s-au umplut de lacrimi, pe care le prindeam în palme. Simțeam că am renăscut prin tine. Noi suntem cei care respirăm prin zâmbetul tău, noi suntem cei care te vom sprijini necondiționat. Nu contează unde vei alege să fii sau cine vei deveni, pentru că un singur lucru nu se va schimba niciodată. Noi vom fi mereu părinții tăi. Pentru că tu ești perfectă pentru noi, cea mai frumoasă și cea mai bună parte a noastră. Să te simți liberă, să-ți îndeplinești dorințele, să devii ceea ce tu visezi și să termini ceea ce vei începe. Se botează roaba lui Dumnezeu Elisa Mihaela, în numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, amin, acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Să vă trăiască! Doamne! Este o minune să te vedem crescând, să vedem lumea prin ochii tăi frumoși. Tu ne faci inima să bată mai tare când zâmbești. Ești cel mai prețios lucru pentru noi, ești toată lumea pentru noi, ești aripă către înalt. Îți dorim să fii puternică, chiar dacă fricile vor încerca să te doboare, tu o să treci întotdeauna peste orice obstacol. Îți dorim să nu te amesteci în mulțime, dacă vei vrea să fii văzută. Strălucește, pentru că tu ești o stea.